Suntem în seara zilei de 27 septembrie 2012. Am luat o hotărâre care, nu știu dacă e bună sau rea, dar cred că va arăta multora că ne putem depăși limitele. Nu știu dacă demonstrez ceva în felul ăsta. Vreau să-mi demonstrez mie, vreau să-ți demonstrez ție ceva. Nu știu. Important este că ceea ce am susținut și susțin în continuare, putem face orice ne stă la îndemână, prin toate mijloacele, să ne îmbunătățim starea de sănătate. Practic nu există limite în tot ceea ce facem. Limitele ni le impunem singuri. În urmă cu aproape o săptămână, cineva mi-a împărtășit o idee. M-a văzut alergând așa pentru întreținerea condiției fizice și m-a întrebat, dar de ce nu particip la maratonul Bucureștiului? La maraton? Ce să caut eu la maraton? Eu alerg câte 800-1000 de metri la 2-3 seri ca să-mi întrețin condiția fizică și ce să caut acolo. Pentru că îți poți dovedi că lupți pentru o miză, dar nu trebuie nicio miză, mie îmi trebuie să mențin condiția fizică. Bine, dar măcar ești la un loc cu alții, îți încerci forțele. Nu am nevoie să-mi încerc forțele, vreau să-mi păstrez condiția fizică. Totuși, viermele pe care mi l-a băgat a lucrat și am luat hotărârea să particip la această cursă. Și m-am hotărât în cele 9 zile pe care le mai am la dispoziție să încerc să mă pregătesc puțin pentru această cursă și să vedem cum putem să ne îmbunătățim starea de sănătate cu ajutorul sportului. De fapt, eu nu vreau să constat lucrul ăsta, vreau să-ți arăt ție, dacă mai ai nevoie să știi lucrul acesta, că este posibil și că poți, prin orice mijloace, să-ți îmbunătățești starea de sănătate. Hai, tată, bravo! Încă o tură mai ai! Hai! Încă o tură! Hai! Am făcut încercarea asta cu cursa de 3500 de metri la Maratonul Bucureștiului pentru a-mi demonstra în primul rând mie că pot să o fac, pentru a-ți demonstra ție sau altora care cred că nu se poate în cazuri de boli incurabile să faci sport sau să-ți menții starea de sănătate și cu ajutorul sportului. Și mai mult decât atât, ca să faci o comparație. O persoană la 51 de ani, cu vreo 46 de ani de diabet în spate, a terminat printre primii dintr-un grup de câteva mii de persoane, în condițiile în care media de vârstă este de aproximativ 30 de ani și în condițiile în care am plecat ultimul în această cursă, cu vreun minut și jumătate în urma celorlalți. Important este să termini, important este să participi, important este să simți că poți. Important este să-ți dai seama că cu ajutorul sportului, cu ajutorul unei alimentații sănătoase, cu ajutorul unor suplimente alimentare, îți poți menține starea de sănătate în condiții optime, ba mai mult, să reversezi procese degenerative. Cred că data viitoare o să obțin un loc mai bun și o să-ți pot arăta că la mine, cel puțin, procesul de reversare a afecțiunilor sau a complicațiilor tardive sau a altor probleme de sănătate este unul real și că poți și tu să-ți îmbunătățești starea de sănătate, urmând câteva măcar din sfaturile pe care ți le dau eu. Am terminat onorabil în primul sfert la cursa de 3500 după ce am plecat ultimul. Mai vorbești cam mult! Lasă să vadă lumea că se poate, să vadă lumea că se poate și să vină cât mai mulți. Deci la 15 minute după ce am terminat noi încă mai bine. Ceea ce vreau să-ți transmit prin acest filmuleț este că nu trebuie să fii neapărat un sportiv de performanță pentru a spera la vindecarea diabetului, dar ajută un pic. Nu trebuie neapărat să-mi urmezi sfaturile de dietă, de stil de viață, de terapii pe care ți le transmit pe o cale sau alta.
dar ajută și asta un pic. Am primit multe mesaje de apreciere cu privire la implicarea mea în acest proiect, ceea ce mă determină să merg până la capăt și să adaug multe alte materiale și produse și informații care te pot ajuta, ne pot ajuta pe toți. Cu siguranță vom reuși împreună să schimbăm această concepție generală că diabetul este nevindecabil. Nu uita, ești perfect sănătos.